să fiu singura femeie general manager care avea 5 sale de evenimente în București. Lucrul ăsta a adus după sine o presiune fantastică, nopți foarte multe nedormite, nu dormeam 72 de ore în continuu. Acum când mă uit în spate, eu eram un produs făcător de bani. În vara anului 2013 am simțit la un moment dat la duș un nodul în dreptul sânului drept. Cumva m-am bănuit ce e. Până într-o zi, când corpul a cedat complet, deci gata, a fost game over, s-a declanșat o problemă de imunitate. Mi-aduc aminte privirile tuturor, privirile medicilor, privirile familiei, toată lumea era șocată. În secunda în care m-am trezit la realitatea mea, acum trebuie să opresc tot ce fac. Renunț la tot. Am renunțat la tot. Practic asta s-a schimbat. Modul în care eu am început să relaționez cu divinitatea, cu Dumnezeu. Am început să vorbesc cu El direct. Tu, Doamne, m-ai făcut? Ajută-mă să înțeleg lucruri despre mine. Corpul uman este lucrarea numărul 1 din univers. Este o combinație de spirit, materie, emoție incredibilă. Este, din punctul meu de vedere, lucrarea la care Creatorul a stat și a muncit cel mai mult și e de departe cea mai reușită din ce putem noi să cunoaștem sau să intuim sau să înțelegem. Bine în față. În meseria noastră, aproape lucru cu fiecare om e un miracol în sine. Atunci când ajungi să cunoști organismul și să vezi ce construcții extraordinare, cu miliarde de celule sunt implicate, miliarde de mecanisme, de fenomene, cum fiecare celulă știe ce are de făcut și știe unde să se ducă și cum știe să-și facă singură meseria, ăsta e un miracol. Inclusiv felul în care apare viața, inclusiv felul în care se formează un copil în burta mamei, cum se multiplică acele celule și cum știe fiecare celulă ce va să devină și cum evoluează pe... Cine poate explica sau cine poate determina asta? Adică noi nu putem să facem din celule nici măcar o frunză, dar aminte o viață sau un suflet. Și atunci ăsta e un miracol. 10 cu 8. Fiecare beneficiu pe care îl are fiecare pacient e un miracol în sine. Cu cât realizezi mai bine lucrul ăsta, cu atât te minunești și te bucuri de fiecare lucru cât de mărunt care ți se întâmplă în viața ta de zi cu zi. Fiecare dintre noi este un mic miracol. Și pentru ca să avem acest mic miracol, ca un bulgăre de zăpadă, trebuie să crească. Ori dacă ai acest miracol în tine și ți l-a dat Dumnezeu ca să crească, cu acest miracol poți și te simți bine și să evoluezi bine. Punând creierul în activitate, se pune întreg organismul în activitate. Un japonez a scris și o carte foarte frumoasă, Mă mișc, deci exist. Deci când s-a dat comanda din creier să te ridici și să te miști, vă dați seama ce mașinărie întreagă se pune. Din creier a plecat comanda și organismul se pune pentru că este un sistem întreg, osos, muscular, articular, care face pasul. Apoi statul pe scaun, sedentarismul. Se stă mult pe scaun. Lumea nu se mișcă. Un corp care se află în repaus are în repaus și toate mecanismele aferente, și partea de circulație, și partea de elasticitate, de drenare, de toate mecanismele se încetinesc foarte mult și atunci de asta este ceea ce determină o formă de îmbătrânire precoce a țesuturilor. De aceea se vede că, de exemplu, la discurile intervertebrale
Deshidratarea discurilor nu este asociată neapărat cu îmbătrânirea, ci este asociată cu sedentarismul. Găsim discuri deshidratate mult mai frecvent la tineri sedentari decât la bătrâni care au prestat o activitate fizică. Deci ăsta este cel mai frumos și cel mai evident exemplu din punctul meu de vedere despre cât de importantă este mișcarea. 13 și acum ne aplecăm în față. Până jos, cu mânuțele jos, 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 jos. 19, 13 cu 19. În Statele Unite deja este o problemă națională. Dar nu trebuie să ajungem ca în Statele Unite 40-45% să aibă obezitate morbidă când să ne trezim. Trebuie să ne trezim de acum. Că nu este normal în 30 de ani România să ajungă de la 27 locul după Revoluție numărul grașilor la locul 3. Este dezastru. Deci este o problemă reală. Uitați-vă copii de 12 ani, 13 ani, 10 ani au diabet tip 2, care apărea la 50 de ani sau după 40 de ani. Educația fizică la copii era foarte importantă. Noi la liceu eram cei mai fericiți când ne venea pauză, că fugeam cu toții să batem mingea. Da, eram în culmea fericirii. În ziua de astăzi nu mai este, totul stau. Și a mai apărut și ceva în plus. Și peste toată minunea apare și cireașa de pe tort. Calculatorul, ții în mână jucărica asta și nu te mai gândești nimic decât de acest de el. Da, și mai mult, de exemplu, Deci, ai fost? satisfăcător. De câte ori mergi la sală? Poți să fac bănă? Merg de 4 ori pe săptămână, dar astăzi am sesizat că sunt satisfăcător. Probabil din simplu fapt că nu îmbin de ajuns de multe exerciții de HIIT cu exercițiile de greutăți. Dar pentru asta satisfăcător. Eu mă aștept să fiu undeva sub, pentru că nu am niciun fel de condiție fizică, nu oblige să mă merg la sală. Așa. Am fost uimită să primesc un satisfăcător, pentru mine este mulțumitor. Așa. Dar, sigur, intenția este să creștem valorile astea. Deci ai o lună la dispoziție să devii foarte bine. Atât am înțeles. O să mă implic în așa fel să cresc valorile și să văd totuși o îmbunătățire considerabilă, încât să nu fiu doar satisfăcător. Tu cum ai fost? Satisfăcător. Da, e ok, pentru cât sport fac, adică e chiar o valoare destul de... Tu cum ai ieșit? Eu am fost obosită. Eu am fost la sală mai de mult și acum n-am antrenament și m-am simțit obosită, de-abia mai respiram. Așa? Așa, nu știu valorile cum am ieșit, au ieșit mediu, parcă mi-a zis, mediu. Așa. Sper să... Deci e un bun punct de pornire. E un punct de pornire. Deci primii 3 așa și aici. Mai în față, mai în față, aici, ca să facem... Uite aici. Mișcăm toate segmentele și încerc. Mie îmi place de multe ori să spun așa, că dacă în corp avem un singur stomac și peste 600 de mușchi, putem și de aici să înțelegem un pic cam care este rostul și utilitatea faptului de a ne mișca, de a rămâne activi, de a fi funcționali și de a pune tot acest sistem grozav la lucru, ceea ce înseamnă aparatul acesta muscular și osteoarticular. Ne pregătim pentru mica pastilă de mișcare. Ok, scuturăm un pic, încercăm să ne conectăm un pic la toate țesuturile și la tot organismul, da? Aș vrea să prindem mâinile la spate cât de aproape pot, astfel încât să-mi corectez zona umerilor. De aici mă așez într-o poziție stabilă și aș vrea să tragem aer pe nas și să plec cu capul mult, mult, mult spre în spate, bărbia un pic spre tavan, țin 4-5 secunde, cine poate să țină mai mult, ține mai mult, îmi inspir cu apnee, dau aerul afară și cobor și revin în poziție neutră. E foarte simplu, deci am timp dimineața să fac toate acestea. Și pentru toaletă, și pentru duș, și pentru mâncare, și pentru sport. Și nu trebuie să faci sport de performanță. Sport e foarte simplu. Poți să faci 15 minute pe zi, dar să fie în fiecare zi. În afară de weekend sau de 3 ori pe săptămână, dar să fie de 3 ori pe săptămână. Da? Nu trebuie să fii culturist, din contră. Trebuie să ai sport pentru toate grupurile de mușchi, fără să folosești nici greutate. Eventual bicicleta în casă, atât, pentru picioare să le întărești. Dar rest nimic. Când revin, nu revenim cu capul în anterior, revenim cu coloana cât mai bine aliniată, da? Cât mai vertical.
Încercăm să introducem zona umerilor, ne lipim cu spatele de perete, așezăm capul bine la perete. Partea musculară este o resursă incredibilă a corpului. De aceea la noi, de exemplu, și în orice spital, recuperarea se face inclusiv în terapii intensive, inclusiv post-operator, și asta arată ce efect benefic incredibil îl are orice mobilizare a organismului uman. Nu e nicio scuză pentru nimeni să facă mișcare, să fie o persoană care să aibă o contraindicație severă, categorică pentru așa ceva. Oamenii se duc în sală. Ok, te duci în sală și până ajungi în sală, până te întorci de la sală, până ai făcut acolo, eu am făcut toată săptămâna sport. În casă, fără probleme. Mergi la un specialist de câteva ori, câteva lecții, să te învețe toate mișcările necesare pentru toate grupurile de munci și după ce le faci acasă. Mult mai ușor, mult mai economicos, timp vorbesc, mai ales că nu avem timp, și mult mai eficient, pentru că poți să faci în fiecare zi. Eu fac în fiecare zi 15 minute, punct, pentru toate grupele de munci și n-am nicio problemă. Dăm aerul afară, dar degetele și palmele rămân acolo. Revin numai câțiva centimetri și din nou. Duc mâinile, degetul mare înapoi, sternul în față, capul aliniat în coloană, trag aer în piept. Cu emanciparea vieții au început să apară și alte dulciuri, alcool, și așa pot să apară problemele. Cu atât mai mult, cu stilul de viață sedentar, trebuie să fii mult mai atenți, pentru că prețurile mai încolo pot fi foarte, foarte mari în ceea ce privește bolile, vorbesc. Dacă ești obez, și nu apar toate bolile posibile, gândești. De la diabet până la articulații și intră și hipertensiune și boala de ficat, ce nu intră acolo. Toate bolile posibile sunt din cauza obezității. Nu mai vorbim de cancere, care sunt toate cancerele posibile pe care le știm acum, de la ovarian la pancreas, deci sunt mult mai frecvente la oamenii obezi. 10-15 repetări pe o parte, până nu simt că țesutul a ajuns la maximul lui de potențial, nu plec din poziție, da? Am observat schimbarea, tinerii sub 30 de ani sunt mult mai conștienți de acest lucru. Mult mai puțin fumează, mult mai puțin sunt dependenți de alcool. Sunt mult mai activi, mult mai motivați să trăiască sănătos. Încep să se trezească, parcă, nu știu, se întâmplă ceva pozitiv. Și asta mă bucură mult. Apoi aș vrea să facem un pic de joc de gleznă pe loc, cu centrul de greutate cât mai sus, ca un fel de alergat ușor pe loc. Cu ochii pe ceas, vreau să avem 5 minute. Bine de energie! Așa începem! Să avem spor! Bună! Vă provocăm la alergare. Câte scări puteți urca în 10 minute, acum, în locul în care sunteți, ca să nu mai avem scuză, da? Că trebuie să ajungă acasă, ca să fac mișcare, nu acum. Câte scări găsiți acolo unde sunteți în următoarele 10 minute. Hai! Hai! Motivația cerebrală este totală asupra organismului și clar sunt momente în care, de exemplu, trebuie să urci un număr de trepte. Nu mai poți că nu ești antrenat. Dar dacă lucrurile le motivezi cerebral, poți să le faci din toate punctele de vedere. Spun, nu există noțiunea de nu sau nu pot. Totul se poate. Totul. Foarte ușor e să cedezi. Nu pot, stau pe dreapta, las pe altul și așa mai departe. Nu. Trebuie să mergi înainte și să reușești să faci tocmai acest noțiune de imposibil. Îndrăzneții înving întotdeauna. Niciodată cei care stau în spate, ea nu înving, doar poate profită. Mai avem 5! În România, oamenii redescoperă sportul. Știi? Și e foarte mișto să vezi oameni de la, nu știu, la 30 plus, care până atunci nu au făcut nimic. Alergarea montană în plină ascensiune, schiul de tură, mountain bike-ul. Știi? Sunt sporturi care atrag oameni care până la 30 de ani n-au făcut sport. Și asta e mare lucru. Se schimbă societatea, se schimbă oamenii.
Oamenii descoperă că n-au nevoie numai de inspirație, au nevoie de motivație. Știi, eu le spun că, inspirația este aia care te face să visezi, dar motivația te ridică din pat. Bă, nu știu cum e la voi la birou, dar la mine cred că s-a stricat ceva pe la centrală, că e un frig în birou de mori. Că-s minus 5, minus 6 și că e pe fiorduri în Norvegia, așa arată. Dar nu e. Organismul trăiește prin mișcare. Nu observați că dacă ne uităm la națiile evoluate, să nu uităm, nația germană, una, două, vezi că merg pe munte. Foarte curios, noi din contră, noi stăm jos. Toți românii stau jos, mă scuzați, cu paharul de bere în față, aia urcă. Comoditatea duce la non-funcționarea organismului, non-funcționarea musculară și a organismului, și la non-funcționarea creierului. Că la un moment dat totul stagnează, totul stă pe loc. Este o chestiune de educație. Important este să ne mișcăm. Nu e nevoie neapărat de sportul de performanță. Performanța este ceea ce ne-a îngăduit nouă să vedem ce adaptări incredibile și până la ce praguri de necrezut se poate ajunge. De regulă, oamenii care au făcut efort fizic știu să-și gestioneze resursele acestea proprii și chiar în condițiile unei aparente stări de oboseală știu că acel efort le va face bine și să-și depășească aceste mici piedici mentale, pentru că, de fapt, exercițiul de voință din asta stă. Haide și voi! Hai, că sunteți vii, hai! Pentru mine muntele a fost o pasiune dintotdeauna, dar mod de viață a devenit în ultimii vreo 8 ani. Background-ul meu e de PR și comunicare și media vreo 20 de ani, după care acum vreo 7 ani, 8 ani am făcut switch-ul definitiv către partea de ghid montan și mai recent instructor de schi. Ia cu cablul, Dani. Nu știu, poate nu e frumos să spui la TV, dar mă săturasem cumva de media, de comunicare, nu mai găseam plăcere, nu mai găseam provocare, nu mă mai atrăgea domeniul. Și s-a întâmplat cum se întâmplă de obicei când ceva te pune pe drumul tău. Pot să zic că mentorul meu, David Neacșu, m-a invitat să mergem odată împreună în Uganda. Avea un munte acolo pe care îl iubea foarte tare și băi, zice, neapărat trebuie să mergi cu mine acolo, să vezi cât de mișto e. Și am plecat, eu cu el și cu un grup și atunci am descoperit că îmi place foarte tare ideea de a avea grijă de oameni, de a conduce oameni, de a mă asigura că sunt safe. Da, și asta avea să-mi definească evoluția ulterioară. Sus, în depărtare, se văd cele două văzi. Alexandra pic în stânga, Margarita pic în dreapta. Este extrem de important să înțelegi, să știi ce-i cu tine, ce rostul ai pe lumea asta și să faci toate eforturile posibile ca să-ți îndeplinești sensul, rostul. Fiecare dintre noi venim cu un rost, cu un sens categoric. Venim aici cu un destin, suntem victime destinului sau suntem doar rezultatul a ceea ce propria mea voință a dorit să facă. Există și destin și voință, categoric. Poți să vii în întâmpinarea destinului sau poți să-l ignori. Au fost mai multe momente când am fost invitat să fac schimbări, însă ca toți oamenii de altfel, uneori mai așteptăm încă un semn, încă un impuls, încă ceva. Poate n-a fost de ajuns, poate mi s-a părut, poate nu am înțeles bine sau poate nu știu pe unde să o iau ca să fac această schimbare. Toți avem aceste dileme. Făcusem multe lucruri, cum zice românul, o meserie și mor de foame, încă una și mor de foame. Eu făcusem mai multe facultăți, dar nu mă regăseam în nimic și a trebuit să mă opresc undeva la jumătatea drumului. Au fost mai multe momente când am primit acest semn să schimb ceva. Până când am ajuns mai târziu, după niște ani de zile, când efectiv tot ceea ce făceam nu se mai potrivea cu ceea ce simțeam.
și nu mergea, nu funcționa. Până când am decis, cred că trebuie să iau o pauză, un break. E marea problemă a zilelor de astăzi. Am prieteni care lucrează în același loc de muncă de 15-20 de ani și care îmi spun, bă, nu mai motivează nimic acolo, mă duc pentru că am niște rate de plătit, e o chestie sigură, aș face altceva, dar mi-e frică. Mentalitatea umană, inerția are o mare influență, știi? Și oamenilor le e frică, ar vrea să schimbe, dar le e frică, pentru că, repet, vin dintr-un sistem în care li se oferă o siguranță, cel puțin aparentă, și e foarte greu să te apuci dintr-o dată să faci altceva. A fost un moment care simțeam că nu se mai termină. Toți prietenii din jurul meu se uitau și le spuneam, sunt într-un break, sunt într-o pauză, mă caut pe mine însumi. Dacă spui asta în ziua de astăzi, ești ciudat. Ești foarte ciudat. Și am zis să se-mi iau atâta pauză cât simt că am nevoie, pentru că eu nu mai pot funcționa, nu știu încotro să o iau. Efectiv, eram într-un nod, într-o răscruce de drumuri, în care niciun drum nu mă ducea nicăieri. Pe viața nu interesează că tu vrei să schimbi ceva, adică viața merge în continuare, cu chestii de plătit, cu... Ăsta e principalul obstacol de care creierul tău încearcă să se folosească ca să te țină acolo, știi? Să te țină în starea aia în care e el confortabil. Dar ce-o zice părinții, dar ce-o zice prietenii, dar întotdeauna încearcă să-ți aducă în față exemple de oameni care au încercat și nu prea le-a ieșit. E adevărat că trăim într-o lume în care nu-ți mai pui problema ce specialitate ai. Iei jobul pe care îl găsești. Faci lucruri care îți plac și faci lucruri care nu-ți plac. Dar orientare psihologică într-o țară normală, civilizată mă refer, nu una primitivă, e interesată ca funcționarii lui, oamenii lui, indiferent că sunt în mediul privat sau în mediul de stat, să aibă un randament maxim. Un randament maxim nu poți să ai decât în acea profesie pentru care ai talent, ai har, ești înclinat să o faci. Da, e ok să vrei siguranță în viață, dar dacă ești suficient de inteligent, nu te ține foarte mult chestia asta, știi? La un moment dat o să vrei să faci ceea ce îți dorești cu adevărat. Eu invit pe toți pacienții mei, invit să iau o pauză. Să iau o pauză, stai un pic. Am așa, stai un pic. Avem nevoie de acest moment. Stai un pic, conectează-te un pic. Vezi ce vrei, de fapt. Acel moment este esențial și pentru tine ca om, ca suflet și ca sănătate și ca minte și ca profesionist și ca familist, ca orice. Acela e un moment al adevărului. E momentul în care ești tu cu tine. Da, iar eu mi-am luat acest moment pentru o lungă perioadă de timp, pentru câțiva ani, am muncit, nu am stat. Nu poți să stai în ziua de azi. Este o societate construită pe muncă, în care nu muncești, nu mănânci. Nu e un stat la propriu, nu te așezi în pat și stai. Era o pauză în ce privește studiul, dar o muncă cu mine însumi. Cred că dacă te uiți un pic în jur și înveți să recunoști niște semne, alea te ghidează. Da, e greu. Și pe mine a fost greu. Aveam 10 ani de media, 10 ani de comunicare, cam aia știam să fac și eram bun la aia. Numai că nu mai plăcea, pur și simplu. Adică, da, lucram ca să tai niște facturi, ca să-mi cumpăr niște lucruri frumoase, știi, ca fiecare. La un moment dat nu m-am mai regăsit în chestia asta. Și am avut curajul să fac, probabil că asta e cel mai bun lucru pe care l-am făcut vreodată eu pentru mine. Și din câte se vede și pentru alții, pentru că am ajuns să-i schimb și pe alții. Prieteni, hai să ne facem și iar și o flexiune, foarte simplu. Mâinile în față, 30 de grade rotație în exterior, vârfurile, coborâm cât este comod, expir părăcarea.
Fac. Așa, și facem 20. Fac și eu 20 cu voi. Exact. S-a întâmplat ceva extraordinar. Am fost acceptat în școala de osteopatie, International Academy of Osteopathy, este o școală belgiană, și mi-am amintit că am avut o prietenă odată și m-am dus cu ea la osteopat. Și paradoxul a fost, când a terminat ședința, ea se simțea mult mai bine. Și atunci am zis, vreau și eu să învăț chestiile. Ideea este că am uitat acel vis și când am fost acceptat la școală mi-am reamintit, aha, asta voiam acum 10 ani. Voiam să învăț francez, am zis mă duc și învăț în Paris. Și am uitat să plec, am uitat să mai învăț, am uitat, m-am luat cu viața, m-am luat cu încercările. A fost cam ca un salt în gol. Cu parașuta împachetată de altcineva, știi? Adică, bă, s-o deschidem. Da, în momentul în care schimbi lucrurile în viața ta, s-ar putea să lase cu niște daune colaterale, nedorite, neplanificate, neprogramate. Dacă ăla ți-e drumul, la un moment dat toate se estompează și lucrurile merg bine. Omul este miraculos, este un miracol pentru că există. Interpretăm că ar putea fi o scânteie divină, că e parte din Dumnezeu, așa cum ne spun tradițiile. Și eu m-am întrebat, dacă omul este un miracol, atunci el poate să facă miracole. Ei, răspunsul la această întrebare a venit foarte repede. Da, omul poate face miracole, pentru că el în esență este un miracol. În cazul meu, poate nu eu sunt acel personaj extraordinar. Personajele extraordinare sunt oamenii care merg cu mine pe munte. Pentru că sunt oameni care au plecat de la zero sau aproape zero experiență de munte, oameni absolut normali, oameni care lucrează în corporații cu tot ce vine de acolo, și bune și rele, dar oameni care și-au dorit mai mult de la ei și au ajuns să meargă cu mine prin Alpi, să urce Mont Blanc, Monte Rosa, Matterhorn, vârfuri prin Himalaya, de peste 6.000 de metri. Sigur, ei sunt eroi. Știi? Pentru că eu, până la urmă, eu am avut doar puterea de a-mi urma visul. De multe ori vorbesc cu oamenii, eu îi întreb, tu știi cine ești, tu știi ce ești? Păi, ajuns și la această întrebare, la această dilemă, cine sunt sau cine suntem, oamenii caută acolo înăuntru lor, într-o zonă în care nu umblă în fiecare zi. Și eu le spun, ai acolo ceva excepțional, de acolo pornim și toți avem acest lucru excepțional și este esența noastră. Care o fi ea? Este esența noastră care este fantastică. Aceste miracole apar. Nu ați auzit? Un prizonier din Siberia, chiar român, a reușit să parcurgă din Siberia, să ajungă până acasă pe jos. Cum? De la 10.000 de kilometri. Cum? Prin frig, prin deșert, prin zonă aridă, fără apă, cu o încălțăminte precară. Un miracol. Și a ajuns. Creierul l-a împins înainte, dorința de a ajunge acasă, dorința. Și l-a împins, acest gând al miracolului l-a dus. Eu m-am oprit, spre exemplu, de 2 ori la 100 de metri de vârful Aconcagua. Deci la 6850. Acolo m-am oprit, dar mai aveam de mers 100 de metri. Atâtea lucruri am învățat de la muntele ăla, sau de la mine pe muntele ăla, încât
repet, mi-e drag. Nu l-am urcat, n-am ajuns pe vârf. Dar mi-e drag. Am fost de 3 ori pe muntele ăla, știi? Prima dată ne-a coborât, a fost un viscol foarte mare și am coborât toți care eram pe munte, de la 5500 am coborât în tabăra de bază. În al doilea an ne-am întors, eram cu un grup și la fel, a început viscolul sus. Oamenii erau destul de slăbiți și nu aveam siguranța că mă voi întoarce cu toți întregi acasă, deci am preferat să ne întoarcem cât suntem pe picioarele noastre. Al 3-lea an a fost pur și simplu epuizare. Ego-ul e bine să-l lași acasă. Știi? Ego-ul este unul dintre motivele care te omoară pe munte. Prima calitate a tuturor oamenilor mari a fost voința. N-ai voință, nu faci nimic. Nimeni nu poate să-ți dea voință. Deci, mari oameni au fost oameni de voință. O minte mediocră, dar cu o voință foarte bună, este cu mult mai importantă decât o minte bună, dar la o voință slabă. Vă dau un singur exemplu. Bernard Palissy vrea să-și obțină o altă formă de smalți. Ars tot, mobilă, dușumea, tot până să reușească să râs. Edison a făcut mii de încercări până a găsit bateria. Asta înseamnă o voință formidabilă. It says, "Welcome to the United States of America." What? We're in the wrong place. I knew this was. Corpul are o tendință de a-și economisi resursele și de a-și le pune și atunci apare această stare aparentă nevoie de comoditate, starea în care zice mai bine stau un pic întins decât să ies afară, să alerg sau să mă mișc un pic sau să fac câteva exerciții. Că de fapt aici este marea artă a fiecărui om de a-și depăși această aparență, de a depăși și acel prag de efort care este aparent, o epuizare aparentă a resurselor în care corpul spune oprește-te că nu mai am cu ce, dar el are cu ce. Pentru un om care știe că aceasta este o alarmă falsă, trece mai departe și atunci își accesează adevăratele resurse. Open it so that you can believe that this is the highest point in Uganda. Okay. Și atunci descoperi ce extraordinar e creierul uman. Sună puțin pompos, dar cred că ar trebui ca să te pui voit în situații care te scot violent din zona de confort și atunci o să vezi cu adevărat cine ești. Eu mi-aduc aminte tot din Aconcagua, la un moment dat coboram și eram atât de extenuat încât de câte ori ajungeam lângă un bolovan de la, parcă mă trăgea cu ața. Știi? Mă așezam lângă el, puneam capul și în momentul ăla era blackout. Inițial am crezut că dorm. De fapt, nu m-a luat somn, pentru că în momentul în care îmi reveneam, după câteva secunde, 10 de secunde eventual, eram panică, habar n-aveam unde sunt. Deci habar n-aveam pentru 2 secunde, habar n-aveam unde sunt, eram panică. După care mi-am dat seama, repede, îmi reveneam, știi? După 2-3 de-astea, mi-am dat seama că e pur și simplu creierul care îți dă niște shutdown-uri parțiale, știi? Ca să nu ți-l dea pe la final. Într-adevăr, sunt situații în care îți dai seama ce mașinărie fabuloasă e corpul uman și mai ales creierul. Asta sunt eu, rupt. Asta e Marius, rupt. Ăstea, 2 băieți, nerupți, în cină de gauciuc, cu 3 câte 20 de uite, frate. E un exercițiu mult și de autodisciplină și este puterea minții, e puterea gândului, e puterea voinței și este cunoașterea de sine și cunoașterea și intuirea resurselor pe care organismul le are în lupta pentru sine și pentru refacere și pentru vindecare. Pe al 3-lea vârf al Africii. Pe munte frica e bună pentru că frica te ține în viață. Există 2 feluri de alpiniști foarte curajoși și alpiniști bătrâni. Ce înveți pe munte nu e să nu-ți fie frică, pentru că dacă nu ți-e frică, mor repede. Este managementul fricii. Faptul că tu iubești muntele nu înseamnă că și muntele te iubește pe tine. Deci, respectă-l. Păi, înseamnă în primul rând, să te echipezi corespunzător. Da? Astfel încât să nu pui muntele în situația de a-ți da de furcă. Știi că vezi prin știri sau expresia aia cu mai moare câte unul, eu știu pe unde, și muntele și-a cerut tributul. Nu, fraților, muntele n-are nicio treabă să-și ceară niciun tribut. Tu te-ai pus în situația aia nefăcând ce trebuie să faci. David!
Așa. Marius! Să trăiască Costin. Am o relație într-o continuă schimbare cu divinitatea. Când eram copil, am cunoscut un preot care m-a invitat să vin la biserică și m-am dus și de atunci am început să am o relație a mea cu Dumnezeu. Am cântat chiar în biserică și a fost foarte interesant pentru că eu ajunsesem să pun în acele cântece pe care le realizam acolo în biserică să-mi pun sufletul. Și aveam momente în care simțeam că atunci când cântam se oprea totul, era un moment de vid. Eu simțeam că iau de mână, așa cum îmi spunea mie un profesor, iau de mână sufletul omului și îl duc până la porțile cerești. Așa simțeam eu acolo. Mai târziu am început să vorbesc eu cu Dumnezeu, să vorbesc și eu cu El. Pe munte, dacă n-ai răbdare, mai ales pe munții înalți, dacă n-ai răbdare, ai două variante. O înveți acolo sau te întorci. Apoi înveți, da, vezi o grămadă, vezi ce înseamnă cu adevărata prietenie, vezi ce înseamnă încrederea. Iarăși o chestie fabuloasă. Pentru că oamenii ăia care aleg să meargă cu tine, practic își pun viața în mâinile tale. Știți că Dalai Lama a fost întrebat de cineva dacă ce să-i spun copilului meu că să nu mai mănânce dulciuri și mi-a zis vino peste 3 luni. Femeia a fost foarte mărmurită, s-a dus acasă, a venit peste 3 luni și l-a întrebat pe Dalai Lama de ce mi-a spus să vin. Pentru că la vremea când m-ați întrebat și eu mâncam dulciuri și n-am putut să vă dau un sfat bun. Mi s-a întâmplat asta când au venit oameni care aveau diverse probleme metabolice și care aveau nevoie de un pic de sport. Și iar eu nu făceam mișcare la vremea respectivă. A trebuit să mai să încep să lucrez, să fac mișcare, să fac activitate sportivă ca să fiu un exemplu, pentru că atunci când nu ești exemplu și doar vorbești, oamenii simt. Și atunci am înțeles că da, puterea exemplului este cu adevărat o putere, nu este doar în mintea noastră, pentru că noi chiar transmitem, radiem. Lua afară nu-ți vine să dai câinele afară pe ușă. M-am gândit să vă arăt că se poate, să ieși acum, la ora asta. E ora fără un sfert la mine și se poate. Ies eu acum. Am ploaie. Dacă m-am auzit, o experiență unică și merită să o încercați. Hai, băiatul. Hai. Salut! Deci, cum ziceam, astăzi o să fac o filmare de la not. Merg de 2 ori pe săptămână, mai sunt zile și când nu intru. În general, nu ratez asemenea răscoți. Oamenii încep să aibă nevoie să vadă oameni ca ei care fac lucruri extraordinare, nu neapărat de oameni extraordinari care fac lucruri extraordinare. Dacă te duci în fața unui grup de oameni să povestești cum ai urcat tu Everestul fără oxigen suplimentar, repet, care este un lucru absolut fabulos, oamenii vor simți că e ceva foarte, foarte tare, dar nu vor empatiza cu chestia aia, știi? Oamenii nu se pot pune în situația aia, știi? În momentul în care afli că, nu știu, colega ta de la marketing, pe care o știai că acum un an se împiedica pe scări, și deodată vezi cu ea poze pe Mont Blanc, aia s-ar putea să-ți dea de gândit. Adică, bă, dacă ea a putut, eu de ce n-aș putea, știi? E bine să-ți alegi grupul, să fie la nivelul tău acest grup. Exact ca delfinii. Ei își creează un grup. Știți că grupurile în delfini se adună și se despart. Se adună și se despart. E foarte interesant. Delfinul se joacă nu cum se arată femeile cât de puternic este. El se joacă din plăcere. Este plăcerea, noi suntem în grup și acum suntem în plăcerea de a ne juca și facem acrobație. Așa și oamenii trebuie să se adune în grupuri care ne plac și ne simțim bine. Întotdeauna le spun oamenilor, vârful e doar bonus. Ceea ce cu adevărat important e călătoria până acolo, știi?
Sunt toate lunile alea de pregătire dinainte, toate seriile de vineri în care nu te-ai dus la cârciumă sau un club pentru că știai că sâmbătă dimineață pleci pe munte și trebuie să fii odihnit, poșetuțele pe care nu ți le-ai cumpărat pentru că trebuia să dai 1000 de euro pe echipament de munte. Danezii, ei spuneau că sunt un neam de nefericiți și își dau seama de acest lucru și își dau seama că intră repede în depresie și atunci își creează fericire din orice. Una din elemente de fericire e pentru că sunt foarte veseli ca oameni. Una, două se adună și sunt îngrupați, sunt foarte veseli. Muntele te ajută, te susține. Muntele are o energie fabuloasă. Muntele, pădurea e cel mai mare organism viu al planetei. Și energia e fabuloasă. Sunt oameni care merg cu mine în Himalaya. Eu merg în Himalaya, în tabăra de bază a Everestului din 2012, în fiecare an, chiar de 2 ori pe an. Toți oamenii care au fost cu mine acolo, când s-au întors, în următoarele 2, 3, 4 luni, au fost alți oameni. Aveau prieteni care nu-i recunoșteau. Adică, bă, da, ce e cu tine? Și tu spui, ce e cu mine? Păi știi că nu mai vrei să ieșim tot timpul, să restaurante, să cluburi, să nu știu ce, să știi. Păi nu, dar e ok așa, știi? Asta face Muntele pentru tine. Sunt două elemente aici. Este noțiunea de iubire și noțiunea de fericire. Sigur, cel mai suprem este iubirea umană. Iar de aici este încă o treaptă mai sus. După cum spunea Petre Andrei, este fericire. Aceasta este datorată unei stări profunde a întregului creier în care totul este frumos și totul este bun pentru ființa umană, atât pentru tine, cât și pentru cei din jur. Nu poți să fii fericit tu singur. Degeaba eu stau pe un morman de bani și ceilalți în jurul meu nu au ce mânca. Acolo în ceață să vedem de Mount Stanley. Putem să facem o grămadă de lucruri foarte, foarte, foarte ușoare, foarte simple, care să ne facă fericiți. Pentru mine a fost prima experiență în Africa, a fost absolut fabuloasă. Te întorci de acolo cu impresie extraordinar de puternică că îți trebuie mult mai puțin decât credeai tu ca să fii fericit. Știi? Îi vezi pe oamenii ăia cum trăiesc acolo, cât de împăcați sunt. Unii s-ar putea să le spună resemnați. Știi? Am întâlnit de multe ori oameni care spun păi ăia sunt fericiți cu ce au pentru că nu știu ce pot avea. Really? Adică crezi că un telefon de ultimă generație îl face pe ăla mai fericit decât e? Sau? Ăla e fericit că copilul lui e sănătos. Recomand o experiență în Africa de câteva zile măcar. O să vă întoarceți alții. Și starea de fericire, ca și starea de îngrijorare, sunt stări care, din păcate, se învață. Copiii le învață de la părinți prin imitație. Sunt copii care sunt îngrijorați, deși nu au îngrijorările unui adult, dar este lecția care li se predă în fiecare zi în casă și în familie. Și atunci, din punctul meu de vedere, un părinte ar trebui să predea inclusiv această lecție și inclusiv el să învețe să o învețe. Și pentru că ține de buna noastră fiziologie și ține de sănătatea noastră mentală și sufletească și emoțională și, în consecință, și cea fizică. Și este ceea ce dăm mai departe celor care vin. Am început să ne încălzim? Da! Cu cât la sută? Cine s-a încălzit cu 10? Mâine sus! Cine s-a încălzit cu 20? Cu cât trăim mai sănătos, cu cât trăim mai mult, și cu trăim, poți să trăiești 90 de ani să n-ai nicio problemă și poți să trăiești 50 de ani să ai numai probleme. Deci un om care trăiește sănătos, care face mișcare, care are scop, până la urmă știi ce se întâmplă? Oamenii fără scop, am observat, nu-i mai pasă de stilul de viață. Deci dacă tu ai niște principii, aia faci copii. Nu. Copiii trebuie să-i crești. Ca să-i crești, trebuie să fii sănătos. Nu să fii povara pe capetele lor. Să ne fie pe folos! Să începem să dansăm! Nu avem nici
niciunul termen de garanție, termen până o dată clară, până la care știm că vom exista. Nimeni nu are astfel de date. Și asta este până la urmă frumusețea și farmecul acestei și minunăția acestei vieți, pentru că știm când am început, dar nu știm când terminăm niciunul din noi. Și atunci mi se pare corect și fair play să încerci ca fiecare zi să o faci ca cea mai frumoasă, ca cea mai bună, ca cea mai eficientă, pentru că nu știi niciodată cum și dacă va fi mâine. Garanția zilei de mâine nu ți-o dă nimeni. Singura garanție pe care o ai este cea a zilei de azi. Și cu cât realizezi mai bine lucrul ăsta și te bucuri și îl iei frumos, e cu atât mai bine. Scuturăm și rămânem ușurei și cu bună dispoziție. Așa. Da. De unde plecăm? De acolo. Așa. Acum este atât de bine și de cald, mă simt complet relaxată și foarte veselă și foarte fericită. Eu m-am dezbrăcat, deci asta spune tot. Câte kilograme ai mai puțin? 4. Acum, după 2 săptămâni de făcut exercițiile de respirație din acest program, deja mă simt mult mai bine și respir mult mai ușor. Când am venit m-aș fi întors acasă în pat. Acum mai că m-aș băga la maraton, adică... Câștigătorii acestui tip de provocare nu sunt cei care trec primii liniile de maraton, sunt cei care trec primii de limitele personale. De patul de dimineață, de căldura din casă, de confortul de duminică dimineață. Cei care reușesc să-și învingă această tentație de a le nevi în pat, aceia sunt adevărații câștigători. Avem niște organisme suficient de puternice și de bine adaptate încât să funcționeze. Acum e problema noastră ce facem și cum ne comportăm cu propriul corp, astfel încât el să nu funcționeze numai 40 de ani, da? Sau 50 de ani, să funcționeze 70 sau 80. Văd în Franța mai ales, văd oameni de 70 plus, 80, care merg pe munte, da? Cu bețele de trekking. Eu nu mi-aduc aminte să fi văzut în zona aia un obez. De ce? Pentru că oamenii au sportul în sânge, au cultura sportului în sânge, da? De la bunici la nepoți. Și da, poate ăsta e miracolul pe care căutăm sau pe care îl așteptăm. Și poate nici măcar nu e niciun miracol, e vorba de respectul pentru propriul corp. Mergem un pic pe un pilot automat. Noi nu suntem învățați să apreciem corpul, nu suntem învățați să-l vedem ca pe un dar care ni s-a dat. Adică ne trezim în această construcție grozavă și atenția noastră e foarte mult îndreptată în afara ei. Nu știm să ascultăm anumite semne ale corpului și să interpretăm anumite nevoi ale corpului. Din păcate, se întâmplă destul de târziu și nu facem asta decât când organismul trage niște semnale de alarmă pe care nu le mai putem neglija. De multe ori mă întreb dimineața cum mi-aș petrece ziua dacă ar fi ultima mea zi din viață. Iar acest răspuns pe mine mă ghidează să-i îndrum și pe ceilalți să nu lase, dacă ar fi ultima zi din viața lor, să nu se lasă copleșiți de orice ar fi. Boala în sine este un maestru, pentru că noi oamenii ne vindecăm foarte ușor dacă găsim originea lucrurilor. De exemplu, o durere, o suferință, o boală și are o origine și culmea, nu în afara noastră. Degeaba dăm noi vina pe societate, pe mediul intern, pe economie, pe alte țări, pe poziția geografică. În realitate, este vorba de poziția noastră față de viață. Sunteți pregătiți? 2, 1, la mulți ani România! La mulți ani România! Dacă caută cineva un sfat de la mine, ieșiți din zona aia de confort, pentru că lucruri minunate vi se vor întâmpla. Doare la început. N-am întâlnit pe nimeni care să iasă din zona de confort așa, știi, și dintr-o dată, wow. Nu, la început doare. Da, pe măsură ce începi să te obișnuiești și să treci, lucruri frumoase se întâmplă. Niciodată nu este prea târziu, tocmai pentru că noi în continuare avem aceste mecanisme de refacere, de regenerare, de reconstruire. Corpul are niște resurse incredibile și pe care
a căror limită de sus noi n-am ajuns să o cunoaștem. Și atunci asta este frumusețea, pentru că nu putem niciodată să anticipăm care este putința maximă pe care corpul unui om o are. Am avut situații de oameni care au stat perioade prelungite în come și au avut un ritm de refacere din nici nu știi din ce și a luat resursa și puterea să se ridice și să meargă. Și cu toate astea întâlnim situații din astea frecvent, se poate, adică ți se întâmplă, asta spuneam, să vezi minuni din astea atât de des încât trebuie după aceea să te educi să-ți dai seama că sunt minuni, ca să nu te obișnuiești cu ele și să-ți separă normalitate și să vezi normalitatea în lumina ei frumoasă, că de fapt e o minune, de fapt. De la 20, 18 pe toracic. E bine? Mai ridică sau respirație? Ridică picioarele? Da. De la respirație. Sunt indicatori care au foarte multe implicații biomecanice și anatomice și fiziologice și mă bucură că văd că sunt mulți indicatori din ăștia importanți crescuți. Mai am recăpătat un nou corp. Mulțumesc! Mult mai bun, mult mai mobil, mult mai funcțional. Se simte deja. Mă simt foarte bine în varianta asta, mai fit.